Bună ziua și bine ați venit! În acest videoclip o să vă prezint priza programabilă digitală. Această priză este ca o priză normală de 16 A, suportă consumator de 3500 de W, are un mic display și 9 butoane denumite fiecare. Ce trebuie să știm înainte să o punem în funcțiune? Ea trebuie să stea aproximativ 12 ore la încărcat pentru încărcarea bateriei. Pe urmă, trebuie să apăsăm butonul acesta mic, Master Clear, de aici, cu un obiect ascuțit. Eu îl voi apăsa cu o scobitoare pe care am rupt-o un pic. Am resetat ora, am resetat tot ce are în memorie. Priza este de la 0, să zic așa. Acestea fiind spuse și apăsând butonul Master Clear, priza este gata de programat. Acum, prima dată trebuie să selectăm ziua actuală. Este vineri, când fac acest filmuleț. Voi apăsa butonul Clock, acest buton. Simultan voi apăsa Week, săptămână, și voi selecta ziua în partea de sus. Vedeți că acum este pe luni, în engleză, marți, miercuri, joi, vineri. Am selectat ziua actuală și acum voi fixa ora. De pe butonul Clock și Hour, apăs butonul Clock, Hour și fixez ora 9 și acum Clock și minute și 10 minute. Așa. Am selectat ziua, am fixat ora și acum voi seta un program. Ea are 10 programe pe care le putem seta într-o singură zi sau în mai multe zile. Ea are 16 combinații, putem să setăm în anumite zile și anumite zile să le anulăm, dar ea are 16 combinații. Acum voi apăsa butonul Timer, mi-a apărut programul 1 On. Acum voi selecta ziua, în ce zi voi seta acest program. Mi-a apărut ora și mi-a apărut ziua de marți. Nu vreau într-o anumită zi, ci vreau pe mai multe zile. Așa, pe toată săptămâna. S-a afișat toată săptămâna. Nu vreau nici pe toată săptămâna. Vreau de luni până vineri să execute programul acesta. Acum apăs pe Hour. De la ora 14 după masa să alimentez un consumator. Am setat la programul 1. Am ales zilele. Am ales ora când să înceapă. Acum apăs din nou Timer. Programul 1 Off. Când să termine programul respectiv, din nou trebuie să apăs Week să selectez ziua sau zilele. Voi merge de luni până vineri și dacă am setat ora 14, acum voi seta ora 15 și 10 minute, apăs minute, să termine programul setat. Apăs Clock și priza, am setat un program. Dacă apăs Timer, îmi arată zilele.
Programul 1, on, când începe la ora 14, dacă mai apăs o dată, îmi arată zilele. Programul 1, off, când termină, la ora 15 și 10. Apăs din nou clock. Am ieșit. Acum, ca această priză să execute programul setat, trebuie să fie pe modul auto. De pe acest buton, unde scrie on, auto și off, voi selecta modul de funcționare. Acum este pe auto, va executa programele setate sau programul setat. Dacă apăs off, priza este oprită, nu am curent în ea, nu trece curent prin ea, mi-arată doar ora. Dacă apăs din nou, îmi apare pe auto, va executa programele. Dacă apăs încă o dată, este pe on, adică am curent tot timpul în priza aceasta, nu va executa niciun program pe on, ci va trece curentul prin ea, se va comporta ca o priză normală care are ora, un ceas, îmi afișează doar ceasul. Dacă dorim să execute programele setate, trebuie să o punem manual pe auto. Acum voi mai seta încă un program. Apăs din nou timer. Îmi arată primul program, zilele, ora când începe, al doilea program, zilele când se termină și dacă mai apăs o dată pe timer, îmi arată programul 2 on. La fel, ca și la primul program, trebuie să aleg ziua. A sărit direct pe marți, pe ziua de marți. Dacă doresc pe altă zi, pot să selectez o altă zi. Nu doresc o altă zi, o singură zi din săptămână. Merg pe toată săptămâna. În toate zilele din săptămână, programul 2, setez ora, 5 dimineața, pe urmă mai apăs o dată timer, programul 2 off, din nou aleg zilele, toată săptămâna, așa, toată săptămâna și setez ora când se termine, ora 6 sau ora 7 cu 10 minute. Deci apăs clock din nou și am setat două programe. Priza le va executa pentru că este pe modul auto și dacă apăs acum timer, îmi arată programul 1 cu zilele în care va executa programul. Programul 1 va fi executat de luni până vineri, de la ora 15 și 10 până la ora 5. Nu, a sărit direct pe, cred că am apăsat de 2 ori. O să ies afară pe clock și am programul 1 de la 14. Programul 1 se termină la 15 și 10. Programul 2 pe toată săptămâna, zilele din toată săptămâna. Se vede rău, parcă. Așa. Începe la ora 5, mai apăs o dată timer și mi-arată când se termină zilele și când se termină ora 17. Dacă mă răzgândesc la una din setări și doresc să schimb ora sau minutele, intru în programele setate pe timer
și să zicem că la programul 1, de luni până vineri, doresc să schimb ora aici, apăs pe RST RCL aici și pot să schimb ora sau minutele. Dacă mă răzgândesc între timp și nu vreau să mai schimb, apăs din nou acest buton RCL și revin la ora inițială care am setat-o. Deci eu voi apăsa încă o dată și vreau să schimb minutele, să înceapă la 14 și 10 de data aceasta, apăs din nou clock și s-a memorat schimbarea. Uitați, 14 și 10, programul 1. Să vedem ce rău se vede. Așa. Programul 1 începe la 14 și 10, termină la 15 și 10, programul 2 și așa mai departe. Ok. Am setat două programe, ea le va executa așa cum le-am setat pentru că este pe modul auto. Programele vor fi executate așa cum le-am setat anterior. Acum, dacă doresc să îmi afișeze ora la 12 ore sau 24 de ore, apăs butonul Clock și Timer și s-a schimbat în AM. Deci înainte era ora 9:22, setată la 24 de ore dacă nu am niciun simbol pe display. Acum dacă apăs Clock și Timer, îmi apare AM. Dacă voi intra în programe, în Timer, apăs pe Timer, vedeți, îmi arată PM, 2 și 10 PM. Dacă mai apăs o dată, îmi arată 3 și 10 PM. Acum îmi arată 5 dimineața AM. Și așa o trec pe modul de afișare a orei. Adică dacă doresc să îmi afișeze la 12 ore sau la 24 de ore. Acum cu AM este la 12, dacă mai apăs o dată o să-mi afișeze la 24 de ore. Dacă doresc să trec la ora de vară, ca să trec la ora de vară trebuie să apăs butonul Clock și butonul On, Auto și Off. Acum este 9:24. Am apăsat simultan aceste două butoane și am trecut la ora de vară. 10:24. Am și simbolul S apărut pe display. Acum a dispărut, am revenit din nou la ora de iarnă. Dacă doresc să trec la această oră, apăs și trec la ora de vară. Pe butonul Clock și butonul On, Auto, Off. Am revenit din nou la ora de iarnă. Mai am încă o funcție, aici butonul acesta, Random. Dacă voi apăsa acest buton, îmi apare pe display un R, funcția este activă. Această funcție Random, de la 6 după masa până la 6 dimineața, va activa programele setate cu 10 până la 30 de minute mai devreme. Și asta se va face întâmplător. Deci, dacă apăs Random, toate programele setate de dumneavoastră, de mine, de oricine folosește această priză, vor începe mai devreme, de la 6 după masa până la 6 dimineața, cu 10 sau 30 de minute întâmplător. Deci nu este o ordine dacă funcția este activă.
Așa se setează această priză, așa se programează. După cum ați văzut, este destul de ok, destul de inteligentă, cu 10 programe, 16 combinații de zile. Acesta a fost videoclipul. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Vă doresc numai bine. O zi bună, la revedere!